cel tău cu nostru, episodul numărul 5. Suntem cu Alina Andrei. Alina Andrei este artistă înainte de toate, dar pe lângă partea glimpsul pe care vrem să-l obținem de la ea în lumea artei, ea fiind practic având o carieră în această lume, o să investigăm și niște subiecte legate de cealaltă carieră, jobul ei full-time, de curator. Alina curatorind o galerie în Cluj. Alina este din Brașov și... Din păcate? Și începem, acum ți-ai făcut niște prieteni. Și începem cu prima întrebare legată de biografia ta personală, una la mână. Dacă ești din Brașov, care este un oraș atât de pitoresc, la umbra munților, sub codrul verde și la intersecția regiunilor istorice ale României, în centrul țării, în zona în care, să zic, are, și asta aici nu sunt ironic, percepția mea despre Brașov este că a avut șansa să prindă, să zic, caracteristicile cele mai bune din toate cele trei regiuni, care, fiind în centrul țării și fiind un punct atât strategic în Evul Mediu și ulterior un nod comercial între toate regiunile. O chestie interesantă vis-a-vis de Brașov este că mie mi se pare că e singurul oraș din România ai căror locuitori nu au niciun fel de accent. Accentul de sudic, asta e o percepție personală, doar zic. Ei, și extrapolând de la chestia asta, că mie mi se pare că la Brașov se vorbește cea mai curată limbă română din punctul ăsta de vedere a accentului. Nu recunoști pe cineva din Brașov, nu reușești să-ți dai seama dacă e ardelean, moldovean sau din țara românească. Pornind de la asta, aveam impresia că Brașovul este un punct nodal al României în care, să zic, a avut șansa să prindă cele mai frumoase caracteristici ale acestor trei regiuni. Cred că este o iluzie, dar pot să încep să zic, din punctul meu de vedere, care sunt avantajele Brașovului sau ce calități are, de fapt. Într-adevăr, este foarte frumos, centrul istoric este frumos, arhitectura este deosebită. Îmi place foarte mult că este multă pădure în jurul Brașovului și asta îmi lipsește în alte orașe de fiecare dată când merg în alte orașe. Locuiesc în Cluj acum de câțiva ani. Îmi lipsesc pădurile din jurul Brașovului, chiar dacă nu mergeam foarte des în pădure, îmi plăcea să văd acolo, să văd vegetație. Dar din punct de vedere cultural, eu zic că este foarte conservator Brașovul. Deși dacă îi întreb pe cei mai mulți brașoveni întotdeauna se vor lăuda că noi avem cea mai bună cultură din țară, avem de toate, avem teatru, avem operă, balet, avem arte vizuale. Nu, după părerea mea, și nu doar după părerea mea, Brașov mai este încă foarte conservator. În schimb, sunt poeți buni în Brașov. Chiar sunt poeți buni. Am făcut și o școală, da? Da, sunt poeți buni, deschiși, cu energie, cu foarte departe de literatura prăfoasă. Da. Astea sunt avantajele și dezavantajele Brașovului. Și pornind de la avantaje și dezavantaje, cum de-ai rămas în Brașov? Păi n-am rămas în Brașov. Da. M-am mutat în Cluj. Din păcate m-am mutat în Cluj foarte târziu, când deja fabrica de pensule, zic că era în agonie. Deci am prins anii finali ai fabricii de pensule. Și în Cluj încă mă mai simt bine. Pentru că sunt foarte mulți oameni acolo cu care am un limbaj comun, zic. Putem să vorbim aceeași limbă, chiar dacă nu suntem de acord de fiecare dată. Cred că asta este cel mai important, să rezonezi cu anumiți oameni. Da. În Brașov, cu foarte puțini oameni rezonam. Și plecarea din Brașov și mutarea în Cluj a fost un deziderat sau un accident?
Adică ți-ai propus la un moment dat să pleci? Pentru că am avut în ultimii ani, când am stat în Brașov, am avut o perioadă destul de dificilă și nu credeam că pot să scap din acea perioadă dificilă. Și doi prieteni m-au ajutat foarte mult, George Roșu și Corina Știrbu. Amândoi au insistat să mă mut în Cluj, pentru că știau că va fi mai bine pentru mine și așa a fost. Și m-au ajutat și practic și a fost o împrejurare totuși pentru că fusesem într-o rezidență în Nuremberg și după ce m-am dus din Nuremberg m-am decis, gata, dau demisia, mă mut la Cluj. Și a fost așa o decizie de o zi. Adică când eram la Nuremberg le spuneam tuturor, gata, de fapt eu sunt clujancă, nu mai sunt din Brașov și am venit, cred că avionul, dacă nu mă înșel, a aterizat în Cluj, dacă nu mă înșel. Am vrut să-mi dau demisia prin telefon, dar am zis că nu-i politicos, nu-i frumos. M-am dus în Brașov, mi-am dat demisia și m-am dus în Cluj. Cam asta este pe scurt. Și nu regret. Regret doar că m-am mutat mai repede. Deci se poate și cu decizii de-astea radicale într-o clipă să îți schimbi viața în bine. Da și nu, pentru că acum sunt foarte realistă. Dacă nu m-ar fi ajutat George și cu Corina și dacă nu aș fi făcut economii în Nuremberg, în acea rezidență, nu mi-aș fi permis să mă mut în Cluj. Deci nu e ca în filmele americane. Întotdeauna am invidiat personajele din filmele americane care își dădeau demisia sau erau dați afară, se duceau, își strângeau lucrurile de pe birou într-o cutie și plecau, ei se plângeau că sunt foarte săraci și că viața e grea, dar luau bilet de avion către o destinație foarte depărtată. Nu mi se întâmplă așa ceva. Nu cred că în realitate se poate întâmpla așa ceva. Da. Fascinant pentru cineva din lumea artelor să vadă o nuanță atât de finuță cu am plecat, am fost dat afară, mi-am strâns lucrurile care toate în cap într-o cutie și totuși pot să plec în partea cealaltă a continentului. Da. Adevărul e că înainte să plec în rezidența din Nuremberg, eu mi-am strâns cam toate lucrurile personale de la birou, de atunci absolut tot, cred că am lăsat un pix și niște hârtii, ca să nu dea de vorbit, dar le strâns tot. Și cum am întors, asta e, și am plecat. Și au încăput într-o cutie? Nu, pentru că nu am încetul cu încetul, deci... da. În Cluj, te-ai mutat într-un oraș nou, ai fugit de ceea ce... Da. de un mediu în care nu te regăseai și ai tapat Clujul, un mediu nou și toate alea. Și acolo cum ai intrat în lumea artei? M-am strecurat, cred că ăsta este cuvântul. Am dat peste niște oameni foarte faini și nu exagerez când spun asta, dar m-am dus la fabrica de pensule, cunoșteam pe cineva de la fabrica de pensule deja din Brașov, o artistă, Cristina Curcan, mulți. Și la un moment dat, oamenii de la fabrica de pensule m-au întrebat dacă vreau să mă ocup voluntar de biblioteca lor. Pentru mine era locul perfect. Deci, oarecum salvarea mea a fost atunci la început. Și încetul cu încetul m-am ocupat cu George Roșu de spațiul Raft, de la fabrica de pensule. Poate nu știți, era cea mai mică galerie din Cluj, efectiv de dimensiune unui Raft, în bibliotecă, și organizam expoziții normale, firești, cum se fac în galeriile mari. Pur și simplu, invitam un artist să propună o lucrare pentru acest spațiu mic, țineam vernisaj, lumea pe mă venea și vizita și în afara, după vernisaj. Și, da, am avut artiști foarte buni la Cluj. Deja exista Raft Brașov, un proiect inițiatorului de Roșu, și am muncit împreună. Și artiști foarte, foarte buni, pe care îi admiram și îi admirăm, au acceptat să expună în această galerie. Deci, practic, fabrica de pensule ca loc și fenomen și ce făcea ea și toate alea a funcționat cel puțin pentru tine, dacă nu și pentru alții,
în Cluj ca un fel de punct nodal, punct de intrare în Cluj. Adică Clujul a reușit să importe niște oameni prin acest punct de intrare. Da. Adevărul că de când eram în Brașov, eu citeam articole despre fabrica de pensule, citeam articole despre artiștii din Cluj, mă uitam pe internet la vernisajelor, despre expozițiile lor. Întotdeauna mi se părea foarte interesant ce se întâmplă acolo. Știam că în Brașov nu se poate și că asta este. Și... Dar în Cluj ar mai fi posibilă o fabrică de pensule? Nu știu asta. Nu mă refer la loc, mă refer la idee. Înțeleg la ce te referi. Nu dau seama. Poate în condițiile economice de acum e aproape imposibil. Nu. Eu încerc să fiu foarte realistă. Poate sună pesimist, de fapt, realismul meu. Nu cred. Pentru că știu că mulți și-ar dori să deschidă și spații mult mai mici și sunt chiriile foarte mari. Cred că primăria, de exemplu, ar fi tentată să sprijine orice altceva, dar nu neapărat artă, în zona asta de arte vizuale. Cred că mai degrabă ar băga bani, nu știu cum, ce capabil, un actor sau un electric sau ceva care atrage un alt gen de public. Și, da. Asta mi-a venit acum. Dacă ar naște Brașovul un astfel de fenomen, ai fi dispus să te întorci? De curiozitate, sunt curios oameni care au reușit adică care într-un moment al vieții în care s-au simțit prizonieri, au făcut pasul ăsta pe care l-ai făcut tu și au avut șansa să nimerească exact cum de trebuie, când trebuie, cum trebuie și de acolo să-și dezvolte viața pe care și-au dorit-o de fapt. Odată ce ai făcut chestia asta, oare Clujul ar putea să rămână un alt punct de captivitate pentru tine dacă ai vedea ceea ce te-a potențat în Cluj, dar nu mai există la momentul ăsta un fenomen pe cum fabrica de pensule în altă parte, ai fi dispusă să mai faci o dată chestia? Cred că dispusă să mă mut oriunde la un moment dat. Eu nu cred că sunt legată chiar atât de mult de un loc, cât mai mult de oameni sau și de ce se întâmplă în jurul meu. Cred că aș putea să mă mut oriunde, oricând. În Brașov m-aș muta mai mult pentru familia mea, pentru că mai am familie acolo, din motive emoționale, sentimentale, dar mi-e greu de crezut că în Brașov se poate întâmpla așa ceva pe zona de artă contemporană. Sunt convinsă că Brașov poate fi un oraș foarte bun. De exemplu, mulți bucureșteni se mută în Brașov, sau bucureșteni care lucrează remote pentru că fac schi sau merg pe munte foarte des și pentru ei un stil de viață perfect. Sau să crești copii. Brașov e un oraș foarte bun să crești copii, dar nu cred că e un oraș bun pentru artă contemporană. La Cluj, după fabrica de pensule, pentru că nu v-ați putut stăpâni, ați ajuns să faceți o altă galerie, ai ajuns să faci o altă galerie? Nu, aici trebuie să te n-am făcut eu galeria, nu? E un grup de oameni, există un grup de oameni în Cluj, un artist, niște arhitecți și prieteni de lor, sunt foarte modești. Nu o să le spun numele acum, pentru că foarte puțin știu cine a făcut acest spațiu. Deci un oameni foarte bun pe profesiile lor și pasionați de artă contemporană. Și aveam acest spațiu mic, este un spațiu foarte mic, cred că are 10 metri pătrați sau 12, nu sunt sigură. Și prima expoziție de acolo, dacă nu mă înșel, a fost cu George Nușu. Și am mai avut apoi câteva expoziții și când m-am mutat în Cluj, am ajuns eu, nu știu cum, la o întâlnire de-a lor la bere și am discutat și dintr-o vorbă dată m-am întrebat, dar nu vrei să te ocupi tu? Și am zis, da. Și de atunci m-am ocupat aproape în exclusivitate, cred că din 2017, dacă nu mă înșel, de
activitatea la Cluj. Foarte rar spun că sunt curatoare, pentru că până acum vreo 3-4 ani mă consideram oarecum om cu cheia, adică invitam artiști, artiștii pe care admiram sau care consideram că au potențial, sau artiști foarte tineri, studenți, și le dădeam mâna aproape liberă. Dacă îmi ceream părerea, le dădeam și stabiliam împreună ce se expună cum. Dar la un moment dat am început să-mi asum mult mai mult rolul de curator, fără să mă numesc așa, și acum foarte rar mă numesc curatoare, și îmi iau mult mai în serios rolul de curatoare. Dar cred că ți-am mai spus asta, în atâția ani de când mă ocup de spațiul acesta, sunt mândră, de fapt, de două mari proiecte, niște expoziții colective. Un proiect se numea Ceva frumos de pus pe perete. L-am avut acum 2 ani. Erau 3 expoziții de grup și l-am numit așa, Ceva frumos de pus pe perete, pentru că foarte mulți vizitatori ai galeriei, vizitatori care nu se duc de obicei în galeriile de artă contemporană, în spațiile de artă contemporană, își doresc să vadă asta și consideră că arta este ceva frumos de pus pe perete și atât. Sau tot ce iese din normele frumuseții de pe perete este artă. Și am zis, atunci am vorbit cu mai mulți artiști contemporani, evident, să facă lucrări în direcția aceasta și am fost foarte mulțumită de ce am făcut. Asta e pe scurt. Și al doilea proiect de care am fost mândră, pe care l-am curatoriat, se numește Dacă de mâine va începe războiul, în urma mea o să las asta. Și așa a fost expoziții colective și era pe ideea, dacă, cum spune și titlul, dacă de mâine va începe războiul, ce crede artistul că va lăsa în urmă? Ce lucrări sau obiecte personale? Tema era destul de largă. Și cred că expozițiile din proiect au fost un impact emoțional puternic. Mulți vizitatori au fost deprimați, supărați, mi-au spus direct în față sau artiștilor că trebuia să pun un disclaimer pe ușă, că este prea emoțional, prea deprimant. Dar zic că asta era și ideea. Să ne confruntăm cu anumite temeri, frici, anxietăți, să ne gândim. Pentru că sunt convinsă că mulți vizitatori au fost deprimați, tocmai pentru că s-au gândit la alegerile lor, ce ar lăsa el în urmă. Da, un artist, de exemplu, a ales să expună o fotografie cu soția lui, care este la rândul ei artistă. Era soția ei într-o mașină cu pisica lor. Cred că foarte mulți au empatizat și s-au gândit, da, îmi voi lăsa în urmă partenera. Artista care era în fotografie, Cristina Curcan, a ales să expună într-o cutie simplă prosoape care se dau, dacă nu mă înșel, chiar și în zona, mai ales în zona Moldovei, dacă nu mă înșel, se dau la mormântare. Și câteva din acele prosoape, din câte am înțeles, erau de la mormântarea bunicului ei. Și a zis că asta vrea să lase în urmă niște prosoape pentru morții care vor veni sau care... Da. Modul tău de a opera în galerie, în sensul că suntem toți de acord că arta contemporană, arta conceptuală, arta abstractă, toate formele astea de arte care nu sunt ceva frumos de pus pe perete, au nevoie de mediere, au nevoie de un context, au nevoie de cheie, de un mod de a strecura privitorul încet spre ideea intenționată sau prezentată. Tu, din ce știu, în afară de a expune, adică în mod normal, o galerie, apropo de mentalități vis-a-vis de arta este ceva frumos de pus pe perete, pe care îl pui în vitrină sau în spatele unei vitrine. Nu necesită neapărat mai mult efort decât de a fi
într-un muzeu cineva care stă într-un colț și se uită că nimeni nu atacă arta sau nimeni nu... Și asta în muzee. În galeriile private e foarte ușor de privit din spatele oglinzii. De ce faci tu efortul de a-ți consuma timp din viața personală așteptând trecătorii să ia contact cu arta prezentată în spațiu? Păi, în primul rând, chiar se întâmplă des asta, chiar vin oameni, ceea ce mă bucură, și mi se pare că este normal. Din moment ce faci o expoziție, se presupune că vrei ca cineva să vadă expoziția. Și din nou mi se pare normal să povestești cu cel care intră în spațiu. Mulți dintre vizitatorii spațiului, de fapt, nu au nevoie de explicații, mulți dintre ei sunt artiști, știu, înțeleg sau citesc textul curatorial. Din nou, încerc de fiecare dată ca textul curatorial să nu fie elitist, să nu fie snob, să fie cât se poate direct. Asta nu înseamnă că trebuie să fie o înșiruire de noțiuni simpliste, nu la asta mă refer. Da, nu trebuie accesibilizat, dar trebuie exact, să fie natural. Naturale. Și foarte mulți vizitatori citesc textul curatorial și mi se pare normal să vorbești cu oamenii care îți intră în spațiu și își doresc să înțeleagă lucrurile. Și se întâmplă des, cum am zis, să intre vizitatori care numai de obicei la galerii de artă contemporană, unii sunt reticenți. Vara acum povesteam, las ușa deschisă și mulți intră de curiozitate pentru că văd lucrarea de pe peretele opus și intră de curiozitate. Sau se opresc inițial în ușă și discută între ei, ca și cum era și acolo, și așa au zis, bine? Și sunt foarte reticenți sau chiar râd. Ha, asta nu-i artă, sau ce e asta, ce prost e asta. Și discut cu ei și cei mai mulți sunt foarte deschiși și rezonează. Cei mai mulți, foarte puțini au fost excepțiile în acești ani, cu cineva care a intrat reticent și nu a înțeles despre ce e vorba. Foarte puțini au fost excepțiile. Cum mă povesteam la proiectul despre război, un artist din Cluj, Mihai Puregorski, a avut un performance filmat din care reieșea că se antrenează pentru o potențială sinucidere dacă va începe războiul, consideră că dacă va începe războiul vrea să-și lasă în urmă propriului corp pentru că nu vrea să se ducă în război să omoare oameni. Și mulți dintre vizitatori au fost afectați emoțional, s-au supărați și au zis cum e posibil așa ceva, promovați sinuciderea și, bineînțeles, nu era vorba despre așa ceva. Și am înțeles în cele din urmă, după ce am vorbit mult și... Da. Un alt artist, Sasha Bani, a decis să expună o farfurie cu sarmale otrăvite. Aici chiar îți trebuia povestea din spate. Trebuia să înțelegi de ce cineva a ales să expună niște sarmale otrăvite și spus în etichetă ce fel de otravă. Bineînțeles că le-am pus un castron de sticlă transparentă și aveam grijă să nu le atingă nimeni. Da, și el a plecat de la o știre pe care eu știam de la începutul războiului din Ucraina. Era legată despre niște femei dintr-un sat din Ucraina care am înțeles că lăsa măcar otrăvită pentru soldații ruși care i venit acolo. Dar cei mai mulți vizitatori au înțeles înainte să le explic eu, fără să cunoască știrea, pentru că noi am învățat toți la istorie, nu? Că înainte să vină turcii, otrăveam fântânile, ardeam ogoarele și am înțeles. Deci cred că există anumite mituri pe care ne înțelegem, mai să nu zic că empatizăm sau... Asta e fascinantă chestia asta de artă contemporană și mintea cuiva care poate să facă un link atât de simplu și între o cultură generală accesibilă unui întreg popor, exact cum zici tu, nu cred că există român care să nu fie auzit de ideea de a otrăvi fântânile, niște sarmale, iarăși o chestie care pentru noi este absolut existențială și ideea de război.
e foarte mișto cum într-un spațiu de 12 metri pătrați poți poți să bagi toate chestiile astea puse pe o farfurie, adică literalmente artă pe farfurie, și că poți să faci artă cu sarmale. Și în altă cheie, tot așa, aparent amuzantă, dar nu deloc amuzantă, George Roșu a ales să expună atunci o halbă de bere, plină cu bere, mă rog, jumătate plină cu bere, și sub era un coaster pe care scria în fontul cu Hold My Beer. Este un meme, toți îl știm, nu? Are o glumiță, dar pentru că era în acel context legat despre război, le spuneam vizitatorilor, pentru că George Roșu, prieten de-al nostru, al găleriei, consideră că dacă va începe războiul, țineți-mi berea că eu o să mă întorc. Nu mai râdea nimeni, nu mai zâmbea nimeni și mai ales dacă le mai și povesteam, dacă aveam timp să le povestez despre faptul că el a apucat să facă armata. Da, el a făcut armata, așa, și cât de... Care era stadiul lor de pregătire? Nu vreau să... E povestea mea, nu o să spun aici, dar vă minți. Nimeni nu mai râdea, nimeni nu mai era amuzat. Și o altă lucrare, în altă cheie foarte, foarte sensibilă, făcută de Alexandra Mocan, ea ales să expună pe un dreptunghi mic, delicat de sticlă, urmele lacrimilor ei. Se vedeau urmele de sare. Nu, dacă nu știai despre ce e vorba, credeai că este o bucată de sticlă și nu înțelegeai de ce a lăsat cineva o sticlă. Erau urmele lacrimilor ei. Da. Dincolo de toate sunt fantastic de faine lucrările astea. Dincolo de textul curatorial, care în principiu, da, e absolut nelipsit și trebuie să fie nelipsit într-o artă mai abstractă decât ceea ce vezi evident sau doar estetic. Dincolo de textul curatorial, uite, tocmai ne-ai explicat toate aceste lucrări, ceea ce bănuiesc că poate să o facă și textul. Dincolo de textul curatorial, unde toate mi se par foarte, foarte puternice, dar sunt toate foarte bine concentrate. Adică nu e niciunul în care trebuie să-i povestești omului mult și să-i explici ca să-l faci încetul cu încetul să se apropie de concept, să nu știu ce. Astea sunt foarte, foarte sintetizate și foarte concentrate. Dincolo de textul curatorial, ai simțit, în ce fel simți tu că publicul, mergând, dacă tot ai dat exemplu aceste lucrări, pe aceste lucrări publicul are nevoie de o traducere sau de o mediere, Destul de des, dacă este artă conceptuală, destul de des publicul are nevoie de mediere. Adică niciodată nu mă gândesc la termenul de mediere, dar evident asta fac și povestesc cu oamenii. Asta cred că este expresia cea mai directă, povestesc cu oamenii. Cred că nu este nevoie la pictură de obicei, la pictură nu este nevoie, pentru că mesajul lui este poate mult mai clar emoțional, sau oamenii din România sunt mult mai obișnuiți cu mediul acesta. Am avut și expoziții de pictură foarte apreciate, evident, unde chiar nu era nevoie să povestesc nimic. Am avut o expoziție cu Șerban Savu. La un moment dat, erau foarte clare picturile lui. Emoția era direct, o vedeai acolo. Am mai avut cu studenți la pictură și tot așa. Nu era nevoie de mediere acolo, dar totdeauna totuși povesteam cu publicul, le povesteam despre artism mai multe amănunte, ce nu apărea în textul curatorial. Și crezi că, nu știu, prezența asta umană, în cazul ăsta tu, care funcționezi ca un glas pentru galerie, nu știu dacă să întreb dacă e nevoie de ea. E clar că potențează. Adică faptul că povestești... De oricine altcineva, dar este nevoie de mediere. Întotdeauna este nevoie și este... Deci nu zic că e nevoie de mine. Poate fi oricine altcineva care este dispus să vorbească. Eu întreb din perspectiva publicului. Eu, de exemplu, sunt mai
nu știu cum să mă exprim, neapărat introvertit, dar în sfârșit, mie îmi place să privesc un lucru și să încerc să-l cuprind cu mintea eu singur. Înțeleg. În publicul general, intervenția ta, crezi că e, nu știu, sunt și oameni care își doresc să-și vadă singuri de vizionarea artei? Dacă se simte asta și de obicei lasă în pace, evident, nu hărțuiesc vizitatorii, îți dai seama după limbaj corporal și dacă pun întrebări mai multe sau insistă sau dacă se întorc cu spatele la tine și se uită la lucrare, e clar că... Da. Deci sunt câțiva vizitatori care nu simt nevoia să vorbească sau să întrebe, Și modul ăsta de a povesti care e foarte rar, de aia sunt atât de... vreau să investighez atât de detaliat chestia asta, pentru că tu ești unul dintre foarte puțini oameni pe care îi știu. Și când zic puțini oameni, pe alții... De exemplu, știu sigur că în Timișoara se face așa ceva și în București se face, inclusiv în Cluj. În Cluj este Heca, care face art crop. Nu știu dacă cunoaște termenul, pur și simplu duce vizitatori la mai multe spații de artă și ea le povestește tot așa foarte frumos despre expoziții, despre artiști, despre lucrări și ce face ea este foarte, foarte util și pentru artiști și pentru public, evident. Ce vreau să întreb este bineînțeles fără cifre și toate alea, dar din experiența ta, prezența ta acolo ca un exponent al galeriei care stă și care povestește împărtășește cu privitorul ceea ce se întâmplă în galerie, nu știu cum să mă exprim, nu că ajută, clar ajută, potențează arta, potențează nu în sensul înțelegerii ei, ci potențează în sensul perceperii ei la mod emoțional. Eu sper că da, sper că da. Pentru că, pe de altă parte, lăsând la o parte partea asta intimistă în care mă uit la ceva și pentru mine nu există nicio experiență de orice fel, dar mai ales culturale astea pe care le căutăm și toate alea, pe care eu să o consider o experiență validă sau care să mă pătrundă cu adevărat dacă nu o împărtășesc cu Oana și nu am cu cine în sensul de a povesti despre ea, de a vedea fiecare ce a înțeles acolo, ce a văzut acolo și să-ți deschidă alte perspective. Practic, într-un fel, acum eu mă gândesc la nivel de manual, de galerie, tu practic ești prezența aia care să fie alături de public și să-i ofere o opinie și să fie acolo, să deschidă dialogul și să poată potența perspective pe care respectivul nu le-a avut. Foarte, așa, repet, oricine poate să facă asta. Eu cred că orice om care se ocupă de un spațiu, de fapt noi nici nu numim altcui galerie, este un spațiu de artă independent. Cuvântul galerie are o greutate, dacă nu mă înșel, sunt galeriile comerciale, chiar nici eu nu știu foarte bine statutul, dar mai degrabă e un spațiu de artă contemporană, dar cred că oricine se ocupă, oricine care e pasionat de asta, o face involuntar, nu? Adică îți intră cineva la tine în spațiu, se uită la lucrări, începe un dialog sau o polemică, e în regulă și așa. Da, e de aia, adică eu probabil pentru tine, probabil că așa este, pentru mine nu. La mine intră lumea în showroom și eu nu ridic privirea. Eu am treaba mea, eu am de rezolvat chestia asta, așa că îmi pare rău, dar acum nu am timp pentru tine. Și diferența între mine și tine este că eu sunt acolo ca să vând chestii. De-aia întreb. Da, poate că ajută și chestia. De-aia întreb lucrurile astea, pentru că, da, pentru tine care faci chestia asta, care ai devenit acel om care facilitează o experiență culturală și artistică trecătorului, poate pentru tine ți se pare natural și evident. Nu asta face toată lumea? Basically, nu. O paranteză, acum oarecum legat de Brașov, să zici ceva de bine de Brașov. Te rog.
foarte, foarte mulți ani, nu mai știu câți ani, foarte mulți ani când încă locuiam în Brașov, dar cu foarte mulți ani, cred că nu exista internet pe atunci, deci în cealaltă viață, da? Exact, în cealaltă viață. În mansarda Casei Baiulescu din Brașov, ține de bibliotecă, au venit într-o seară Ilia și Dan Perjovski și au ținut o prezentare, discuție despre arta contemporană. Acum, eu cred că voi nu înțelegeți ce însemna asta în acele vremuri. Deci, eu știam vag despre Ilia și Dan, vag știam despre ei câteva lucruri. M-am dus pentru că m-am dus așa din reflex să văd ce se întâmplă acolo. Au avut un impact foarte, foarte mare asupra mea. Cum povesteau ei despre arta contemporană, ce prezentări au făcut, despre anumite noțiuni de artă contemporană, despre artiști. M-a influențat foarte mult. Și bănuiesc că nu doar pe mine. Dar, din nou, după acea prezentare, când am început să povestesc în jurul meu despre ce spuneau ei despre arta contemporană, despre câțiva artiști și din nou m-am simțit singură în Brașov, pentru că cei mai mulți nu, mai ales la momentul respectiv, nu înțelegeau. Cine poate pretinde că înțelege ceva pe deplin, hai să zicem că nu agreau arta contemporană și disprețuiau profund, de fapt, tot ce ținea de arta contemporană, validată sau nevalidată, nu asta era, nu, acesta era aspectul important. Da. Eu am două întrebări pe care tot urmează să ajung la ele, dar până atunci, iarăși, legându-mă de ce ai spus adineauri, poate că ți se par niște lucruri naturale, dar tocmai am mai povestit că nu pentru toată lumea, dar pentru un anumit fel de oameni, așa cum, slavă Domnului, ne iubim publicul nostru, pentru că, ca și acum, vineri seara, niște oameni s-au dus, au ieșit din casă și au mers din reflex sau din motive, nici nu contează într-un motivele. spațiu să asculte niște oameni vorbind și chestiile astea, da, pentru anumiți oameni cu anumite nevoi pot într-adevăr să-ți schimbe perspective, dacă nu chiar viața. Cum zici tu, îți deschide o lume. Poate sună exagerat sau pompos, nu știu. M-a influențat foarte, foarte mult. Așa este. Da. Așa este. Da. Sunt lucruri care te întâlnești, te poți întâlni din totală întâmplare cu ele și ce vreau eu să subliniez este că dacă nu faci acel minim efort din reflex să mergi să vezi, să cauți, să alea, s-ar putea să treacă niște lucruri formidabile pe lângă tine, lucruri care te-ar fi putut potența să te arunci în viața pe care ți-o dorești și n-ai să afli niciodată. Întrebare legată de galerie și de modul ăsta de a funcționa, așteptând trecătorii pentru a povesti despre artă. Ai avut momente în care perspectiva un public, cuiva care a intrat în spațiu să privească o expoziție, vorbind cu el, ți-a dat el ție o perspectivă pe care nu aveai despre ce se întâmplă acolo la tine? Da. Cred că în special la expozițiile de pictură, pentru că mulți dintre vizitatori vedeau mai multe emoții acolo, poate pe care eu nu o percepeam întotdeauna. Da, s-a întâmplat, a fost cazul. Deci... Am avut o vizitatoare, o doamnă, care locuia în aceeași clădire cu acest spațiu mai cui. Spun locuia pentru că a murit, avea atunci 97 de ani când venea la expoziții, fusese profesoară de vioară și din când în când vedea din nou ușa deschisă, intra la noi, indiferent de expoziție. Cred că nu mai vedea foarte bine și povesteam efectiv lucrările și auzea destul de prost, era doamna vârstă. Dar din nou mi se părea atât de proaspătă viziunea ei. Era mult mai deschisă și liberală decât foarte mulți tineri de 20 de ani. Era foarte deschisă și îți țin minte că ultima expoziție la care am văzut-o a fost a Aliei Perjovski. Avea expoziție despre Muzeul Cunoașterii. Nu știu dacă cunoașteți instalațiile, bănuiesc că nu știți. Și
I-am arătat lucrările acestei doamne și povesteam despre ele și a fost foarte încântată și îmi povestea ea despre ce povesteam eu, adăuga inputul personal, să mă rog, în părerea ei și avea o viziune foarte proaspătă. Dincolo de momentele astea foarte frumoase în care găsești peers, oameni cu care poți, care îți aduc și ei un aport pe măsura celui pe care îl aduci tu pentru ei, pe termen lung, la nivel de comunitate, nu la nivel de oraș, că e un oraș mare, Cluj și toate alea, la nivel de comunitatea, măcar aia de bulă în care activezi, contează? Ideea adică un spațiu care prezintă artă a la lung, face vreo diferență, crezi, în comunitatea în care activează? Dacă contează spațiile, galeriile? Sau deci, faptul că activezi, faci un spațiu, adică ai un spațiu, în cazul ăsta de artă contemporană, și activezi în jur de 10 ani, creezi un public loial, crezi că contează pe termen lung pentru mentalul comunității în care activezi? Fără îndoială. În primul rând, a contat fabrica de pensule, să nu ne ascundem după... Asta e a contat fabrica de pensule și în continuare contează alte spații din Cluj, cum ar fi White Cuib, cum ar fi Matca și marca Art Space și mai sunt câteva spații care chiar contează, mai ales pentru artiștii foarte tineri. Asta din perspectiva ofertei, dar din perspectiva publicului, crezi că prezența lor și activitatea lor îndelungată a adus ceva mai multă deschidere, aia la care ne întoarcem cu recurență? Eu sper că da. Aici nu pot să știu, sper că da. În mod cer știu că pentru artiști, mai ales pentru artiștii tineri, contează enorm și sper că și pentru public țin cont că mereu există public, da. Contează. Ai un public loial? Când zic loial, nu neapărat de vernisaj, de oameni care să revină. E foarte interesant că s-a schimbat publicul de-a lungul anilor. La început era altceva de public. La început erau mai mult arhitecți sau prietenii arhitecților sau hipsteri sau, mă rog, și artiști. Acum, de-a lungul anilor, e alt gen de public, ceea ce mă bucură de fapt că se schimbă mereu, să vin și alți oameni noi și sunt vizitatori care vin de ani, da. Și mi se pare, îmi place cel mult sau mă bucură când cineva vine la vernisaj și mai vine și pe timpul expoziției separat. Pentru că la vernisaj lumea vine pentru socializare mai mult, să-și arate sprijinul față de artist, dar și pentru socializare. Dar sunt oameni, nu foarte mulți, dar sunt, care vin și după vernisaj să se uite în liniște la lucrări. O chestie care, din nou, o percepție pur personală și sunt curios dacă are ceva în esență această percepție a mea. Prin România, și poate și prin alte părți, dar în România, cred că doar artiști sau vorbesc numai de zona culturală sau, nu știu, oameni care lucrează în zona culturală, doar din Cluj am întâlnit oameni care să-i simți, lăsând la o parte că îți mai spun și de una bună și de una rea, cum zici tu, de Brașov, dar pe care să-i simți că să simtă acasă acolo, care să nu zică de rău de orașul lor. Sunt mulți, foarte mulți care zic de rău, mai mult, nu de rău față de oraș, cât mai mult de gentrificare. Cred că toată lumea asta din Cluj se plânge de prețurile foarte mari, n-ai cum să te plângi. Da, nu, eu mă refer la, nu știu cum să zic, la atmosferă, nu la partea asta partea de gentrificare pentru unii e dramatică, dar asta e o chestie care ține de tărâm financiar mai mult decât de orice altceva. Adică, da, poți să te îndurereze faptul că nu mai ai acces la niște lucruri pe care le aveai vis-a-vis de Cluj, dar mă refer la faptul că în Cluj, eu personal am văzut, cred că numai din Cluj,
oameni care să-și respecte orașul, hai să nu zic neapărat de iubit orașul sau așa, adică care să fie mândri că vin de acolo sau că activează acolo, că nu neapărat din Cluj, că clujeni. Vorbesc de tine aici, om care activează în Cluj. Și de București niciodată, de Sibiu tot așa acuză tradiționalismul, Iași la fel, Suceava, noi n-am ajuns la tradiționalism, noi încă luptăm să avem o ofertă măcar pe care să nu ne placă. Și în general la orașele mici asta e problema, lipsa ofertei e înainte de îți place sau nu-ți place ce este, n-ai ce aprecia, iar cele care au o ofertă din vari motive, uneori te întrebi, ok, și de ce nu te muți? Probabil de aici demersul meu dat întrebat din start pe ce te-ai mutat. Tu ai aceeași senzație vis-a-vis de Cluj? Tu simți că Cluj e the place to be? E complicat. E clar că e un oraș mult mai bun decât Brașovul, din nou. Nu știu ce să zic. Dacă ești foarte ocupat și îți vezi pe viața ta și faci foarte multe lucruri, nu mai ai timp să te gândești, dacă e clar că e nevoie de mai multe spații. E clar că simți nevoia să se întâmple mai multe lucruri în Cluj, la o altă amploare. Și eu simt nevoia, sunt convinsă că foarte mulți artiști simt asta. Dar eu, repet, încerc să fiu realistă. Încerc să fiu realistă și să mă descurc cu ce există sau cu ce e. Adică nu permit luxul doar să mă plâng. Nu permit. Asta facem în Brașov, gata, s-a terminat. Nu permit luxul să stau să mă plâng că viața este grea. Da, este viața grea, este. Dar este grea, dar să facem ceva. Da, și la nivel de viața este grea. Mă întorc la partea de zi cu zi a ta de curator. Ți s-a întâmplat să aduci... Sunt curios dacă în calitate de... să aduci expoziții, să termin propoziția, să aduci expoziții care ție nu-ți vorbesc, ca să nu folosesc ideea dacă îți plac sau nu-ți plac. Au fost cazuri în care nu vorbeau neapărat, care nu erau genul meu, dar îi respectam pe artiști, credeam că sunt artiști valoroși și consider în continuare că sunt artiști valoroși. Tocmai consideram că nu e neapărat spațiul meu și fac ce vreau aici, adică nu e taraba mea sau nu știu cum să mă exprim, ci chiar consider că spațiul acela trebuie să fie un loc și oportunitate și pentru alți artiști. Nu trebuie să-mi placă mie personal neapărat tot. Și sunt convinsă că așa procedează toți galeriștii sau toți artiștii care au alte spații de artă. Nu. Bineînțeles, trebuie să respecti, măcar să admiri artiștii respectivi sau să nu trebuie să-ți placă neapărat, dar trebuie să rezonezi cât de cât. Da, asta e, adică mi-ai răspuns la întrebare, exact asta era întrebarea, dacă trebuie să, în calitate de curator, trebuie să-ți placă ție totul sau mergi și pe alte... Nu cred că e posibil, nu cred că e posibil. Cel mai probabil. Da. Și iarăși o nuanță interesantă pentru mine. O faci, asta e din respect de sine ca profesionist și din respect pentru artiști ca și profesioniști, în sensul că îi recunoști calitatea chiar dacă ce face nu e din zona ta, sau din dorința de a aduce publicului o ofertă de calitate și mai variată decât propriul gust. Cred că este o combinație. Dar în primul rând pentru respectul pentru artiști sau din nou sună niște cuvinte pe care artiștii de fapt nu le folosesc chiar atât de des sau nu știu, dar cred că se înțelege ce vreau să zic. Pur și simplu îi admir pe oamenii ăia sau chiar dacă nu îi admir, consider că sunt buni în zona lor, da? Sau dacă sunt artiști foarte, foarte tineri, consider că au potențial. Și, de fapt, acest spațiu așa a apărut. Să fie un loc, mai ales pentru artiștii tineri, care pe atunci nu prea aveau unde să expună, să aibă un loc unde să se exprime, să expună. Dincolo de calitatea ta de curator, în calitatea ta de artist,
Mai găsești timp? În ultimii ani am început să-mi creez timp. Cred că și înainte aș fi avut timp, dacă aș fi concentrat mai mult pe lucrările mele, dar pentru că intrasem în altă zonă, altă atmosferă, mă ocupam mai mult de expozițiile altora. Dar acum, în ultimii ani, în ultimii 2-3 ani, mă concentrez mai mult pe ce fac eu. E posibilă, nu? Că eu aici e posibilă capcana asta în care, în momentul în care te apuci să te organizezi pentru a-i pune în valoare pe cei pe care vrei să-i aduci pentru spațiu, pe care îi respecti, pe care toate discuția de mai devreme, riști să uiți că poți, adică că trebuie să-ți faci și arta ta, nu? Da, exact. Ajută la nivel de, să zic eu, pentru alți entuziaști din lumea asta care, să zic, din vari motive se apucă, dar de obicei din lipsa unor spații adecvate zonei de artă pe care vor să o vadă sau să o practice, își deschid, potențiază astfel de spații și fac spații. E posibil să le faci bine pe amândouă, adică le putem da o... Acest bine este foarte subiectiv în artă. Acest bine este foarte subiectiv. Bineînțeles că pentru public poate părea bine sau nu. Dar da, eu cred că e posibil. Deci putem la modul subiectiv, eu consider că este posibil. Adică să zic că chiar știu persoane reale care își doresc, își caută cu toate combinațiile din lume, mergând până la credit, o posibilitate să găsească un spațiu, să-l deschidă, să facă, să dreagă. Ei, de fapt, fiind artiști și eu știind că demersul lor vine din nevoia lor de a expune și de a avea unde. Da, eu consider că este o idee bună. E nevoie de spații, în primul rând. E nevoie de spații de artă contemporană în toată țara, zic eu. E nevoie. Eu consider că atâta timp când acei oameni care creează aceste spații nu își fac speranțe foarte mari și naive, eu zic că nu e absolut nicio problemă. Și, bineînțeles, dacă nu își propun să facă bani, pentru că nu faci bani din artă, cel puțin într-un spațiu de artă. Da, cred că. Chiar nu cred că există și astfel de. Eu întotdeauna o să încurajez oamenii aceștia, cred că o idee foarte bună. Da, doar că o faci oarecum, adică, nu știu, oarecum cinic, în sensul că avem nevoie de spații, deci faceți. Da? Eu nu din perspectiva asta, eu vorbesc din perspectiva ăluia care o face. Stare să fac, probabil doar un experiment sau proiecte de scurtă durată. Bine, tu ai unul, deci... Este al meu, doar al da, dar când vorbim de spații, vorbim de o chestie care nu e monetizabilă, nu face decât să-ți mănânce timpul și resursele și viața și toate alea. Eu când zic că ai un spațiu, dacă tu ești omul ăla care viața lui se desfășoară acolo pentru a potența spațiul și pentru ca spațiul respectiv să aibă viață, din perspectiva asta, cui pasă cine e proprietar, pe cine e contractul de chirie, pe cine e apa și curentul. Nu, în sensul ăsta ai un spațiu. Tu ești ăla omul care deschide și care vorbește și care se ocupă să fie ceva frumos pe perete. Da, din sensul ăsta. Vorbim și cu vizitatori din alte țări. Am aflat așa și de pe internet, dar mă interesau mai ales de la alți vizitatori din alte țări. Spunea că cineva că există într-un orășel din Italia un spațiu similar, poate și mai mic. Altcineva mi-a zis că în Japonia exista un spațiu foarte mic între două clădiri. Deci oamenii totdeauna cred că au avut dorința să facă și spații de artă. Deci există și în alte părți de ăștia. Da. Cineva mi-a zis că în Israel există tot așa un spațiu foarte mic. Mă refer la spațiu foarte, foarte mici, în care, bineînțeles, există și doar vitrine unde se expun tot fel de spații experimentale. Care e o chestie foarte simpatică. A prins viață peste tot. Spații în care poți să intri și să vezi artă. Mai există spații mici în lume, ceea ce mă bucură că mai sunt oameni pasionați. O discuție, acum, mergând pe linia asta, mi-amintesc o discuție de, nu știu, anul trecut sau cu 2 ani la PAV, la Sibiu, în care, la un moment dat, cineva pusese problema dacă
e ok pentru un artist să-și deschidă un spațiu expozițional, el plecând în mintea lui de la nevoia lui personală de a se expune în spațiul lui. Și auzisem o părere care pe mine nu mi-a pus problema, bineînțeles, și cineva care a fost destul de, cum să spun, acut în a spune că păi nu e normal să te expui în spațiul pe care tu l-ai făcut. Că atunci cumva poți să, logica fiind, că nu mă interesează, adică nu discutăm e bine ce a zis domnul sau nu. Nu. Argumentul lui fiind că breasla te va putea diminua în valoare pentru că tu ajungi să te expui în propriul spațiu. Percepția celorlalți artiști. Înțeleg. Până acum 2 ani, de exemplu, eu am făcut expoziție la White Puig, de dinainte de a mă ocupa de acest spațiu, m-au invitat cei care se ocupau de spațiu să facă expoziție acolo și abia mult mai târziu m-am ocupat. Deci nu era în situația asta. Nu, dar acum 2 ani, dacă nu mă înșel, am făcut o expoziție acolo. De până la fel consideram că mi se părea oarecum nedrept, adică eu am cheia, eu mă ocup de spațiu, eu să fac expoziție. Sunt atâția artiști care, repet, nu consider că e spațiul meu, o grada mea. Dar nu mai consider asta, pentru că, repet, și eu sunt artistă și eu trebuie să expun. Am văzut că și alți artiști care se ocupă de spații expun și ei, rar, dar se întâmplă. Dar acum, ca o paranteză, citisem un articol acum câțiva ani că Sarah Lucas și Tracy Emin, că nu mă înșel, la un moment dat, prin 90 și ceva, și-au deschis un spațiu, un Soho, în Londra, cu banii pe care Sarah Lucas îi câștigase un premiu după un premiu și au făcut, de fapt, un magazin în care vindeau obiecte de artă făcute de ele două, deci, repet, că nu erau celebre, așa, nu erau faimoase, făceau nici obiecte de artă pe care le vindeau acolo și în vineri seara sau un weekend făceau party-uri la care veneau alți artiști, curatori, galeriști și era foarte și fain, presupun. Și mă gândesc că experimentul acesta nu cred că ar funcționa în România, cel puțin în Cluj s-a încercat, nu cred că știu de acel magazin de Soho, dar mai mulți artiști au dat în spațiu de la White Puig, au avut un magazin de design, nu a funcționat, eu nu l-am prins, așa, dar știu clar că erau oameni buni pe ce făceau, n-a funcționat, apoi nu știu. Bine, eu pe mine nu mă așteptam, sincer, să împărtășești această idee și vreau să te rog această reticență când te gândești că tu ești omul cu cheia și atunci tu nu ai dreptul, tu nu ar fi ok, nu contează cum o formulezi. Nu este o problemă. Dar care ar fi argumentul din spatele acestei logici? Nu consider că este o problemă. Nu e o problemă. Nici eu nu consider că nu e. Dar de unde vine? Aia sunt foarte curios, dacă poți să o identifici, dacă nu. Dar dacă ai idee, sau în sfârșit, de ce? De ce să ai reticența asta? Pentru că oricum programul este atât de strâns, avem atât de mulți artiști pe lista de așteptare și consider că sunt atâți artiști care trebuie să expun sau vor să expună acolo. Pur și simplu nu e loc. Pur și simplu nu e loc, nu e timp. Ok, deci e dintr-un fel foarte particular de om care spune atâția au nevoie, așa că eu n-am să mănânc astăzi. Înțeleg. Chiar așa sună foarte dramatic. Da, dar altfel... acum 2 ani, dacă nu mă înșel, am făcut și expoziție acolo, dar a fost și în anumit context, pentru că fusese o rezidență și la finalul rezidenței trebuia să fac. Am făcut o expoziție pentru că trebuia să fac, am semnat un contract în sensul ăsta. Vreau foarte mult să fac expoziția, oricum o făceam. Câți ani de White Puig ai? Din 2007. Din 2007, 8 ani. În 8 ani, acum 2 ani,
Te-ai expus, adică ai făcut și tu expoziție în spațiu de care ai grijă în toate felurile posibile, de la bătut cuie la curatoria. De spațiu am avut expoziție. Asta da, dar zic, de când tu te ocupi, deci de când tu poți intra în această dilemă etică a faptului că sunt atâția care trebuie expuși și nu poți tu să ocupi spațiul pe care îl gestionezi, deci ți-a luat doar 6 ani să... M-am gândit la asta, sincer, Eu nu m-am gândit niciodată până când am auzit argumentul ăsta și am auzit acest argument că, păi cum să te expui în spațiu propriu? Și mie mi-a dat cu virgulă rău de tot. Era ideea, păi, da, dacă ai făcut tot efortul ăla și tot aia, e clar că, pentru că în capul meu era și partea cealaltă, e clar că nu l-ai făcut pentru tine. Când îți faci un spațiu, nu poți să te expui pe tine. Adică te expui odată, te expui, și luna viitoare tot tu și peste 2 luni tot tu. Nu e nicio rațiune acolo, nimeni nu poate să fie atât de nebun. Exact, sau egocentric încât să-și deschidă un spațiu numai pentru el ca să aibă el unde să se expună. Te expui odată, restul e pentru ceilalți. Și atunci, pentru că nu, în capul meu n-am căput ideea în care îți deschizi un spațiu ca să te expui pe tine forever. Și atunci unde e problema? Sau de ce ar trebui să fie o problemă? Nu cred că e o problemă. Nici eu nu cred că e o problemă, dar eu nici nu am găsit un argument pentru care să ai un fel de reticență. Acum, gândindu-mă la alte spații din Cluj, de care se ocupă alți artiști sau de care s-au ocupat alți artiști, deci nu mi-amintesc adică au fost foarte puține cazuri în care artiștii care se ocupau de acele spații au făcut expoziții la ei. Au fost cazuri de expoziții colective, cred. Deci, practic, meseria de, nu știu, de suflet al locului, de, cum îi spunea, în Howl's Moving Castle, daimonului care era, practic, legat de castel. Îmi scap acum. Cum? Calcifer, da. Exact. Deci, meseria de calcifer, practic, nu că nu-ți permite networking și potențarea carierei, ci dimpotrivă, ți-o limitează, nu? Adică altfel pusă problema e mai ok sau... Acum tot așa ca observație personală și nu mă refer la mine neapărat sau și nu doar la mine, foarte mulți artiști care se ocupă de spații aproape non-stop sau ca full-time job, dacă îi să luăm așa, sunt considerați de către alți artiști ca fiind galeriști sau curatori sau doar curatori. Foarte mulți artiști cad în capcana asta. Și asta e o capcană. Păi este o capcană, evident că este o capcană, pentru că artiștii vor să-și arate și lucrările lor, nu? Evident. Și alți artiști îi consideră doar curatori la un moment dat, sau doar galeriști. Deci, practic, va trebui să decretăm pentru totdeauna decesul potențialului unei logistici culturale în România, pentru că dacă ești un artist și visezi să expui pe tine și pe cei pe care îi admiri și te apuci să faci un spațiu, pe de o parte nu e ok să te expui pe tine și pe de altă parte nimeni nu te va expune pe tine pentru că tu ești un galerist pentru ei. Deci e un cerc vicios foarte... este complicat. Adică lăsând la o parte faptul că nu sunt bani, lăsând la o parte faptul că nu e nimic în zona asta care să fie monetizabil, mai e și această opțiune de carieră. Am înțeles. Nu m-aș fi gândit vreodată. Fel în jurul tău, să te autoafirmi? Da, că ai lucrări noi, că lucrezi la cutare și cutare proiect și... Sau să trimiți tu la alte galerii, proiecte, la rezidențe. Dar rămâne totuși, indiferent cum ar fi, de aici zic că putem decreta decesul oricărui potențial în industrie, în domeniu, pentru o logistică, faptul că trebuie să declari, trebuie să spui, și că totuși rămâne clișeul de bază al oamenilor vis-a-vis de artiști,
e totuși veritabil. E mai ok să fii artist boem și să propui la alții să te expună decât să te apuci tu să o faci. Adică să creezi un spațiu, să potențezi un spațiu, să creezi o rețea, e bine să creezi spațiu pentru alți artiști, repet. Da, ok. O vinzi frumos. Pentru public, da. Asta cu publicul noi o înțelegem. Vorbeam din perspectiva asta artistului care vreodată s-ar apuca de treaba asta. Nu, eu mi-am irosit toate întrebările pe care mă interesau în mod particular. Dacă aveți voi din ceva să o întrebați pe Alina, dacă nu, vom continua informal discuția. Ce o treabă să folosesc? Semințe de ricii. Am o întrebare, pentru că acum mă gândeam apropo de spații. Am văzut o vreme în România în care nici măcar nu existau artist run spaces. Da. Acum pare că există doar artist run spaces. Da, este la multe. Da, înțeleg. Da, încercam să-mi dau seama bine, excluzând galeriile UAP care mai există în diversele orașe și una sau două galerii care cu un renume destul de bun, dar potențate din mediul privat și nu sunt fără să fie artiști. Da. Practic, majoritatea... Și în Cluj, două sau trei excepții, cele mai multe spații de artă sunt artist run space. Și eu consider că White Cube este artist run space, sau mă rog, mi-e greu să pun o ștampilă sau o etichetă, dar e clar că este, nu? Chiar dacă este cineva care plătește chiria, nu plătesc chiria. Da, dar cele mai multe spații și din Cluj sunt artisanal space cu câteva excepții. Da. Deci dacă vom fi convingători în faptul că Alina spune dar e un lucru bun, faceți spații de expuse și toate alea, poate vom mai am o întrebare, cineva care m-a sunat astăzi că și-ar fi dorit să ajungă, dar nu reușește, dar are o întrebare de public care nu e artist, nu se învârte neapărat în cercuri artistice, dar și-ar dori să descopere și nici nu e foarte mobil, adică nu se poate deplasa foarte des din Suceava la Cluj, la București, la Timișoara, pentru că distanțele sunt cum sunt. Cum poate descoperi artiști? Cel mai ușor pe Instagram, cel mai ușor. Cel mai ușor pe Instagram, e simplu. Da. Ca în ziua de azi, da. Și cred că dacă tot te uiți la cauți artiști români sau străini, pe urmă îți apară un pic mai... Da, odată ce îți găsești zona de gust și cei pe care... Revista Ideea din Cluj, revista Arta din București. Mai sunt site-uri care dau cel mai direct, dacă vrei să ajungi direct la artist, pe Instagram. Da, asta pusese și pentru că noi mai avusesem discuția asta la un moment dat, dar era cumva și din nevoia asta că despre artă se discută tot mai puțin pe diversele rețele, mass media, de orice fel și atunci și din nevoia asta de recomandare, pe principiu, dacă nu știu foarte mult și încercând să treci peste bucata de îmi place, nu-mi place, strict personal și strict de la nivel estetic, din perspectiva asta cu recomandări și... Da, în Cluj te duci la White Cube și îți explică Alina despre ce este vorba. Deci poți să treci de bariera estetică sau nu pleci decât și toate alea. În rest există reviste, ceea ce mi-a amintit de o altă chestie pe care asupra căreia îți cer părerea. Mai e nevoie de critică în zona de artă? Eu cred că da, e nevoie și a fost nevoie întotdeauna,
Toate artiștii vor spune că nu, cei mai mulți artiști vor spune că nu, dar zic că da, e nevoie de critică. Chiar și atunci când nu ești de acord cu ce spune critic. Nu trebuie să fii de acord cu ce spune criticul de artă sau, în cazul vostru, criticul de teatru, dar eu zic că ajută. De ce? Pentru că poate deschide discuții efectiv despre lucrare. Poți să spui, cu tare, critic a spus, nu sunt de acord. Și nu sunt de acord pentru că. Și alt artist o să zică, sunt de acord. Și tot așa, discuțiile întotdeauna ajută. Eu cred că ajută. De fapt, contează mai mult faptele, dar ținând că e vorba de critică, întâi discuțiile și apoi, faptele concrete. Adică, ce consider eu concret, faptul că te duci tu singur la expoziție și vezi tu expoziția și jurezi tu dacă lucrarea e bună sau expoziție bună sau nu, sau dacă vorbește pe limba ta sau nu. Da, dar poate funcționa o părere critică sau o părere, neapărat când spun critică, mă refer strict la părerea unui profesionist. Vis-a-vis de, chit că e de bine sau de rău, vis-a-vis de o expoziție, de o lucrare, de o alea, poate funcționa pentru publicul general neavizat, la fel cum funcționezi tu în galerie, în sensul de mediere? Poate mai greu, sunt convinsă că publicul larg va fi intimidat de un text scris de un critic de artă, poate, nu știu. Dar poate fi un început, cine știe. Deci nu ești foarte convinsă de, cum îi spune, de demersul de accesibilizare către artă al actului critic? Nu cred, adică poate în străinătate unde copiii sunt duși la expoziții de artă contemporană, la expoziții foarte bune, de la grădiniță, din clasele mici. Noi am fost duși la muzeele de artă care există în România, cele mai multe foarte conservatoare. Și ni s-au repetat anumite nume și s-a spus că aceștia sunt mari maestri. Și se dădea de înțeles că nu mai există artă în afara lor. Nu știu dacă pentru publicul crescut așa, dacă cei mai mulți au dorința să aprofundeze, să descopere singuri. Eu sper că da, dar am îndoiel. Foarte interesantă perspectiva asta. Mai avem întrebări din public? Atunci putem declara închisă sesiunea Chill Talk, episodul numărul 5. Mulțumim foarte mult pentru prezența ta și pentru discuția cu tine.